Peste mai puțin de 2 săptămâni se va intra în postul Crăciunului, perioadă în care se vor consuma numai produse de origine vegetală. Pentru a suplini carnea și produsele lactate, specialiștii nutriționiști ne recomandă o dietă pe bază de soia. Pentru a înlocui proteina animală, putem apela la produse vegetale deosebit de bogate în această proteină esențială pentru buna funcționare a organismului, și anume năutul, soia boabe, care au o cantitate semnificativă de proteină. Se pot prepara mâncăruri delicioase, hrișca, care poate fi atât în salate de fructe, componentă a salatelor de fructe, cât și ca și aliment. De asemenea, pastele făinoase integrale, din care oul lipsește, pot fi folosite pentru a îmbunătăți și a da savoare meselor pe care le consumăm. Important este să respectăm o dietă sănătoasă și după ieșirea din post, când suntem predispuși să consumăm ceea ce nu am putut timp de 40 de zile. Cel mai important este ca la finalul postului să nu se recurgă la excese alimentare, deoarece după perioada de post, organismul se adaptează la noul regim alimentar, iar consumarea în exces a unor produse de origine animală, eventual asociat cu consumul de alcool, poate să producă perturbări în sfera digestivă, în special la nivelul colecistului, adică a fierii și a stomacului. Din punct de vedere al alimentației, este un post mai ușor față de cel al Paștelui, având multe dezlegări la pește, ulei și vin.